Vai cum a trecut timpul. Când m-am apucat eu de YouTube, se mai făcea și cică vlogging. Și un setup mai serios arăta cam așa. Îți trebuia mușchi, trebuia să mergi la sală. Ăsta era un setup de vlogging destul de competent. Un mirrorless, Gorilla Pod, un Rode deasupra și o lampă LED pe lateral. Dacă voiam 4K și sunet bun și lumină ca lumea, asta trebuia să le iei după tine toată ziua. Le-am luat de câteva ori, nu de fiecare dată. Pentru filmări din mașină am folosit inclusiv astfel de camcordere. Chestia asta este bătută cu ușurință astăzi de un telefon. Și apropo, chestia asta nici măcar nu filmează 4K, e mai de la începuturile mele. O țin din nostalgie. Acum, spre exemplu, filmez cu niște mirrorless-uri pe aici prin studio și asta este imaginea de studio. Dar, sincer, nu pot să le car după mine. Pentru că, știți care e faza? De cele mai multe ori, camerele astea nu ajungeam să le iau după mine, nici măcar nu apucam să le scot din rucsac. Pentru că până porneam, până reglezi, până o fixezi, până faci șarful, momentul fugea și mușchiul se rupea. Adică chiar trebuie să mergi la sală să filmezi cu așa ceva. Existau oameni suficient de nebuni care filmau cu 1DX cu un Gorilla Pod 5K. Dacă știi ce chestia asta, subiectul de azi e pentru tine. Camerele astea mici nu au schimbat cum filmăm, au schimbat cât filmăm. Și asta e o diferență mult mai mare decât pare. De-aia sunt eu atât de încântat, inclusiv de asta. Și acum, hai să o și desfacem, pentru că urmează perioada de testare. Aceasta este Insta360 Luna Ultra. Chestia asta e gata de băgată în rucsac. Prea ușor. Hai să ne repede ce mai avem în cutie. Mai am un adaptor. Cablu USB-C. Burete pentru microfon. Curălușă. Și un mesaj frumos din colaborarea asta cu Leica. Sunt convins că o să apară foarte multe accesorii pentru camera asta, sunt convins că o să și cumpăr multe dintre ele, dar în realitate tot ce te interesează e chestia asta. La Insta prima dată trebuie să o activezi. Luna Ultra. Așa a apărut. Trebuie să-i dăm un firmware. Doar 1,7 GB. Wow! Uite ce repede vine. Prima dată când îți iei un produs nou, vine cu firmware, Vlad, pentru că această cameră e în producție de anul trecut, probabil. Este pe drum de câteva săptămâni, luni. Și echipa de software încă lucra atunci când produsul a plecat către clienți. Dacă stai să faci toate softurile și update-urile și să le încarci înainte să plece, ai lansat întotdeauna cu întârziere și pierzi cursa cu competiția. Se transferă 1,7 GB, uite și tu cât de repede se transferă. Păi la începuturile carierei mele pe YouTube, fiecare update însemna că noaptea eu petreceam în studio. Se făceau mai multe update-uri, unele crăpau, de multe ori după update nu mai mergea. Până își faci update-ul, hai să-ți mai zic așa. Camera asta, așa cum o vezi, cu toată husa, încape în rucsac lângă laptop și nici nu o simți. Că de fapt asta e toată șmecheria. De-aia îmi place. Numai că nu pot să o compar cu rigul vechi la calitate. Aici v-aș minți dacă vă spun totuși că o să bată un mirrorless, chiar dacă scrie Leica pe ea. Trebuie să fim cinstiți de la început. O compar cu altceva. O compar cu numărul de momente pe care le prinzi versus cele pe care le pierzi. Cea mai bună cameră este aia pe care o ai la tine și pe care chiar o folosești. O să ți-o confirme și cei mai buni fotografi. Dar, mai ții minte rigul pe care ți l-am zis mai devreme? Hai să luăm pe bucăți. Durarea numărul 1. Înainte trebuia să pun un microfon pe cameră sau o lavalieră. Atârna, tot timpul scotea din balans camera dacă o puneam pe un gimbal. Gimbal, apropo, da? Aici, microfonul este prins pe ecranul ăsta, pe care pot să-l desfac și să plec cu el. Are microfonul înăuntru. Deci poți să faci un stand-up direct în cameră, fără lavalieră, fără să mai cari nimic în plus. Deși poți să adaugi și lavalieră, vorbim și despre ea. Durarea numărul 2.
lampa LED pentru seară. Luna Ultra are un mod de noapte. Ei spun Pure Video, care urcă până la 4K în 60 de FPS-uri. Dar nu face minuni. Numai pentru că un vlog de seară pe stradă s-ar putea să meargă. Nu o să mai trească să mai cari neapărat o lampă după tine și să le bagi oamenilor în ochi. Și durerea numărul 3. Pornitul greu. Da? Până când o scoți pe aia, pui lampa, faci setup-ul, oamenii se plictisesc, pleacă sau pur și simplu nu o să aștepte. Aici, în 3 secunde ai scos-o și ai dat rec. Atât. O scoți, gimbalul se trezește, filmezi, momentul nu mai fuge. Move the joystick to adjust view. Double press to center, clasic. Swipe up ca să vedem setările. Dreapta pentru, pot să mă duc dacă vreau pe Pro. Sau pot să o las pe Basic. Long press to start recording. Și de aici o și oprești. Deci de la recording, press the shutter button to start recording. Click joystick to start deep tracking. Te-a văzut, Vlad, de acolo? Yeah. De acolo, de ce te-a văzut? Double tap to quickly switch tracking. Mai caută pe încă cineva, got it. Adjust framing. Ce tare, poți să te pun pe centru, poți să te pun în pătratul de sus sau în pătratul de... Băi, nene, deci de acolo te-a ginit. Tu vezi că se duce pe capul? Uite, vezi, fii atent. Uite, i-am zis în colțul stânga sus vreau să te țină. Stai. Chestia asta e tare. Hai să te pun centrat. Move the joystick to fine tune. Și am întors-o către mine. Mamă, cât de agresivă e stabilizarea. Deci nu e doar stabilizare electronică, adică nu e doar stabilizare în asta mecanică, este și electronică din ce văd eu aici. Stai că acum e pe 1,3. Ho-ho! Hai că avem de lucru. Cred că o să ne distrăm. Băi, se vede foarte bine. Și apropo, știi chestia asta, nu? Asta e faza cea mai tare. Ești pregătit? Și acum sunt pe remote. Și pot să dau drumul la camera asta și microfonul este aici. Deci de aici controlez toată camera, asta în continuare filmează. Și pot să trec la... Văd că nivelul de baterie din ambele, cât mă ține, dar pot să schimb și sunetul. Și dacă fac așa, pus marker, fii atent. Ce șmecherie, deci dacă știi că ăla a fost take-ul bun, vai, nu cred. Și nu trebuie să mai apăs de multe ori de... Am niște preseturi aici. Ne doream așa ceva, Vlad? E cam șmecheră, nu? Pentru zoom-ul ăla e șmecher. Cam tare. Trebuie testată pe noapte. Chestia asta trebuie testată foarte serios, inclusiv pe noapte. Ce-mi place cum i-au pus chestia asta aici de... Că știu că o să stea mult pe jos. Și fii atent, se echilibrează fix aici. E șmecheră? E șmecheră. Acum, n-am uitat încă specificații, dar pe hârtie sună mai mult decât bine. Sună prea perfect. Așadar, o să mă opresc deocamdată aici, la partea de unboxing. Ce urmează? De aici o bag în rucsac și o iau pe munte, acolo să vedem dacă teza mea ține. Dacă o cameră chiar o scoți când un mirrorless ar fi rămas acasă, că nu vrei să cari așa ceva prin apuseni. Decât dacă chiar ești foarte dăruit pentru fotografie. Și asta chiar va sta în rucsac și chiar va munci. Aia e proba reală și aia vine în partea a doua. Cred că s-au adunat deja niște zeci de ore de când tot filmăm cu Luna Ultra și acum vine momentul să evaluăm munca noastră din ultimele săptămâni. Trebuie să spun direct lucrul ăsta. Camera a devenit între timp camera noastră preferată pentru filmări în mișcare. Dacă ieșim de aici din studio, unde am camera mare pusă acolo frumos pe trepied, asta de aici de sus, prefer ceva de genul ăsta. Pentru că, da, resetează tot ce am făcut până acum și hai să-ți arăt de ce, fără prea multe discuții. Mă duc la galerie. Așa. Uite, spre exemplu, cea mai recentă.
Asta este de zilele trecute, am filmat afară ceva și mi se pare spectaculos inclusiv nivelul de claritate și de bokeh pe care îl face. Sunt conștient că este un pic artificial, dar arată bine pe filmare? Mie mi se pare că arată bine. Putem să trecem foarte repede de la un macro, spre exemplu, pe ecran. Știi că are tata o vorbă. Se aude și suficient de tare. Mi se pare foarte tare cum trece de la un detaliu de pe un ecran la față. Iar pentru partea de față ai tot felul de detalii, poți să te apuci să scanezi niște QR-uri în astea cu setările tale preferate. Uite, am zis că mai filmăm și în studio, anumite cadre de legătură, o a treia cameră pentru niște detalii, de acum le putem face mai bine așa. Înainte mai foloseam și pocketul, dar cu Luna Ultra putem să facem inclusiv zoom, pentru că pe parcursul filmării Vlad poate să strângă, spre exemplu, la detaliu și din nou. Este production ready? Este mai mult de 90 ceva la sută. În flow-ul nostru de editare nu prea poți să vezi diferențele între camera de sus și un cadru de macro de genul ăsta. Uite, inclusiv în spatele camerei am bokeh. Nu? Se simte la montaj? Diferența deja este infimă, mai ales că avem rezoluție mare cu care camera poate să lucreze. Îți spuneam că atunci când ne mișcăm folosim camera, asta este dovada. Dacă ai văzut review-ul meu cu camera asta de supraveghere care vede și noaptea, uite-l aici. Ce ziceam? Trecerea asta de la filmatul unui ecran într-un spațiu cu lumină complicată la fața mea cu sunet și tot ce trebuie. Niște filmări din curte. Câte vreme este lumină naturală, toate camerele filmează bine. Avantajul acestor camere care au și gimbal este deja imbatabil însă pentru că stabilizează imaginea. Ce aduce în plus camera asta, încă o dată, este capacitatea de a face un zoom fără să pierzi prea multă calitate atunci când vrei să urmărești ceva în mișcare. Culorile astea sunt deja prea frumoase, sunt un pic mai frumoase decât în realitate, dar ies direct din cameră. Nici măcar nu trebuie să mai stăm să facem colorizare după. Uite, săptămâna trecută am folosit camera inclusiv într-o croazieră. Și aici apare un avantaj foarte important. Uite ce bine se vede la exterior marea, împotriva luminii, în contrajur. Cu o simplă cameră în buzunar am prins un moment de oportunitate, am prins un român care e șef la partea asta de housekeeping și m-a băgat într-unul dintre cele mai tari apartamente și am filmat câteva tururi de felul ăsta în stil de vlog. Cu fața mea corect expusă, împotriva luminii, fără nicio lumină în plus și cu sunetul direct din cameră. Din nou, imaginile astea o să le las pe larg, foarte detaliate în zona de membri, dar chestia asta nu era posibilă până acum pe o cameră atât de mică. Și în niciun caz, nici măcar pe o cameră de acțiune. Deci trebuia să te duci cel puțin la un mirrorless, dacă nu chiar la un full frame. Uite, aici, spre exemplu, când am intrat în camera, de fapt, nu e camera motoarelor, este în sala tehnică de unde se controlează motoarele, după care am primit interdicție de filmare cap-coadă acolo. Iarăși, tur de vas, uite, el e Gabriel și lui trebuie să fim recunoscători pentru accesul de mai devreme. Trecut de la spațiu interior cu lumină complicată la lumină de exterior, genul acesta de situație era foarte dură pentru orice fel de cameră. Toți cameramanii care eu am lucrat, dinainte de anul 2000 încoace, toți se plângeau că stai puțin că s-a schimbat lumina. E bine, cu o cameră de genul ăsta nu mai ai astfel de bătăi de cap. Copiii noștri nu vor ști niciodată ce înseamnă stopurile astea de expunere. Aici sunt într-o sală de spectacol și iarăși este o ocazie foarte bună în care pot să vă arăt de ce este mai bună camera asta decât tot ce am testat până acum. Un telefon de generație mai nouă o să scoată un cadru de felul ăsta. Diferența însă la camera asta față de altele este aici, când începi să faci zoom și să te miști într-un spațiu cu lumină slabă. Am multe filmări de pe vasul de croazieră și o să fac un material separat doar despre chestia asta. Deci când o să vedeți, ia uite, zoom, exact ce spuneam, când o să vedeți vlogul meu de pe vasul de croazieră, să știți că a fost filmat integral cu camera asta și câte ceva cu camera 360. Cred că am abuzat un pic de zoom. Faptul că am putut să am în sfârșit zoom de calitate m-a făcut să-l folosesc foarte des. Un alt avantaj al acestei camere, eu cred că tare mie că o să începem să vedem camere, cum este și Luna Ultra, folosite tot mai des, inclusiv în zona de broadcast. Pentru că, probabil până la momentul ăsta, sper că am reușit noi să publicăm documentarul la care am lucrat, cred că niște luni de zile deja cu LuxMaxing. E bine, Vox Pops, discuțiile alea pe stradă, au fost făcute tot cu asta. Și uite-te la imaginile de pe stradă și zi-mi
Dacă vezi vreo diferență față de o cameră profesională, din nou, nicio diferență. Mai mult decât atât, televiziunile nici măcar nu editează în 4K la 50 de cadre cum facem noi, se duc doar la Full HD. Eu cred că foarte multe televiziuni pot beneficia de așa ceva, mai ales în zone cu înghesuială, cu tot felul de lideri politici care dau declarații impromptu. Ca să te arăt restul de filmări, trebuie să mă duc pe memoria camerei. Mi s-a întâmplat chestia asta inclusiv, spre exemplu, pe munte, că mi-am dat seama că nu mi-a luat card la mine și nu am făcut-o cu intenție, pur și simplu nu mi-am dat seama și în astfel de moment ajuns să apreciez că producătorii au început să pună stocare pe aceste camere. Cardul meu, acum după aia m-am învățat minte, am pus un card de 256, suportă până la 1 tera, apropo, dar pe stocare internă ai 47 disponibili. Acum o să ajung la partea aia care mi-e cel mai dragă. Camera și-a arătat adevărata valoare pe munte în Apuseni. Am luat-o timp de vreo 2-3 zile împreună cu prietenii și am observat câteva chestii foarte valoroase. Unu, nu a trebuit să-mi iau baterie externă și nici stocare suplimentară, pentru că camera a dus toată ziua. Și am tras foarte mult. Am filmat inclusiv partea de mers pe munte, am făcut inclusiv timelapse-uri din mână, hyperlapse-uri, dar mai ales și-a arătat valoarea când am coborât în peșteră. În cetățile Ponorului, acolo vezi exact care este limita oricărei camere. De ce? Pentru că este foarte întuneric și este și foarte mult abur, dacă vrei, este condens. Și am sărit apa. Și aici puteți să vedeți niște imagini. Spre exemplu, diferența dintre ce a văzut camera de pe piept, care e o cameră de acțiune de ultimă generație, este un Action 5 Pro, dar puteți să vedeți și ce am filmat din mână. Am avut câteva momente în care am putut să iau camera în mână, că în rest aveam nevoie de mâini să mă cațăr pe bolovani. În întunericul ăla, în bezna aia, camera vedea mai bine decât ochiul uman. Nu știu cât de puternic pot să insist pe chestia asta, dar trebuie să mă crezi. În momentul acesta avem camere. În 2026, asta este una dintre revoluțiile la silențioase, dacă vrei, despre care nu vorbește nimeni, avem camere mai bune ca niciodată pe filmare din mână, cu zoom, care văd în întuneric și nu numai. Am inclusiv niște review-uri cu camere de supraveghere care văd color noaptea, unde alte camere performante de supraveghere văd doar monocrom, adică alb-negru. E bine, camera asta pe mine m-a convins. Da, nu mai ai nevoie de o lampă la tine. Dimpotrivă, atunci când aprindeam frontala, spre exemplu, prin peșteri, că am mai fost în vreo câteva, stricam imaginea. Riscam să stric imaginea pentru că devine o zonă centrală mai luminoasă decât restul. Eu trebuie să văd pe unde calc, nu? Dar mediul ambient, dintr-o dată, are o altă expunere și camera se luptă foarte tare să le expună pe cele două. Sper că imaginile astea să-ți facă poftă și plăcere de munte, dar și de filmat cu măsură. Avantajul acestei camere, încă o dată, pentru mine, ăsta este stabilizarea, stocarea, bateria care este imposibil de oprit și atunci când am avut nevoie, spre exemplu, să iau niște vorbe unea dintre cei din gașcă, n-am care după mine o lavalieră, pur și simplu i-am dat lui Adi Coșa. Am desfăcut chestia asta, am dat-o și am zis să vorbească, să-mi explice unde suntem. Și chestia asta este magie curată. Să ai o astfel de telecomandă cu un ecran pe care vezi exact ce vede camera, dar este și microfon în același timp. E foarte tare. Minusul pe care îl văd eu însă, și aici trebuie să o spun cu toată sinceritatea, este că asta are propria lui baterie, trebuie încărcată și asta și trebuie să o ai în vedere. Dar mai e un minus. Și m-aș bucura ca cei de la Insta360 să renunțe la încăpățânarea de a te obliga să folosești direct wireless doar lavalierele lor. Pe Insta360 X5 pot să leg și o lavalieră wireless de la alt producător, fără un dongle. Pe Luna Ultra, dacă vreau să folosesc o altă lavalieră de la alt producător, trebuie să pun receiverul pe USB-C. Așa pot să am lavalieră wireless. Și asta este o bătaie de cap. Când sunt în mișcare, nu vreau să mai am încă o chestie aici, în zona asta de contact. Aș vrea să mă lase Insta360 să-mi leg orice lavalieră pe Bluetooth la camera asta. Se poate, este doar o limitare de software. 2 zile mai târziu, după ce ai văzut imaginile la spectaculoase de pe munte, sunt înapoi în studio cu febră în picioare, dar foarte bucuros. Bucuros de toată aventura, dar și super încântat de camera asta. Și nu m-a plătit nimeni să vă zic chestia asta, dar cred că, după ce o să vezi toate review-urile, o să te duci și o să dai 3800 de lei cât ceri la momentul ăsta, fără nicio ezitare. Ba chiar aș fi dat ceva în plus ca să fac rost și de microfon și de câteva accesorii în plus pe care camera asta le promite. Dar vreau să-ți explic cum m-a convins. Și eu o să merg pe exemple pe imaginile de acolo. În primul rând, asta este ceea ce primești. Asta este camera, așa cum o vezi, și obiceiul ăsta de a lucra cu ea așa o să devină un reflex. Există opțiunea de a face tot timpul așa și poți să plece și recul când îi dai drumul,
După care eu mi-am setat niște comenzi rapide, spre exemplu, aici mi-am pus efectiv să rotez camera către mine, dar poți să setezi ce vrei tu aici. Iar aici mi-am setat zoom-ul, poți să setezi viteza de zoom, sunt o grămadă de chestii care o să transforme camera asta în camera ta. Dar nu este doar asta, pentru că e vorba despre calitate și despre anduranță, pentru că toată ziua am făcut chestia asta. Am scos-o, am terminat de filmat, am băgat-o aici, am trântit-o, am închis-o și am aruncat-o așa în buzunarul de la rucsac. Am un buzunar aici pe mânerul de la rucsac și asta am făcut toată ziua. Toată ziua am făcut reflexul ăsta. Pac, pac, shoot și mergi mai departe. Și chestia asta devine un obicei. Ajunge să-ți intre un pic în reflex și aici au înțeles foarte bine cei de la Insta360 ce vor creatorii. Vor ceva care în 200 și ceva de grame să aibă baterie pentru 4 ore pe bune. Eu am terminat ziua cu jumătate din baterie și cu niște filmări total peste așteptări. Și aici vreau să intru un pic în detalii. Dau deocamdată pus asta deoparte. O să vă zic că mi se pare foarte folositor acest să zicem așa, accesoriu suplimentar, care la prima vedere este doar aici ca să-ți mute USB-ul pe spate. Da, este bun, dar mai are o chestie. Are piciorușele astea metalice care le transformă într-un mini trepied. Chestia asta îți permite să pui camera așa. Dar ea stă în picioare pe o suprafață plană și așa. Și stă și fără chestia asta. Sunt chestiile alea mărunte care chiar fac diferența. Și mai are ceva. Camera asta, din ce am văzut eu când au făcut site-ul, spre exemplu, acest filtru de zgomot nu părea instalat din prima, aici a fost preinstalat, dar mai există o protecție de cameră pe care dai slide în jos, rămâne pe cameră și pornește recul. Deci, încă o dată, sunt o grămadă de jumbușlucuri, gimmick-uri de genul ăsta care o să te familiarizeze foarte repede cu camera. Dar încă o dată, nu este de ajuns. Pentru un creator, câteva chestii de felul ăsta trebuie completate neapărat de calitatea filmării și de lucrurile care contează cu adevărat. Pentru noi contează calitatea filmării și calitatea sunetului și bateria. Astea trei, pentru fiecare dintre ele, camera s-a mai depășit așteptările și cu ceva în plus. M-a câștigat, spre exemplu, chestia asta, partea asta cu ecranul, scoți, trece automat pe wireless și poți să comuti inclusiv sunetul pe ăsta și vorbesc aici și înregistrează aici. Și sunt o grămadă de scenarii prezentate și pe site-ul lor în care poți să faci chestia asta. Am testat-o, ea se aude bine și așa. Are 4 microfoane, are microfon aici, dar mai are așa, mai are microfoane și aici. Și peste asta au pus direct un filtru de zgomot. Nu am avut niciun fel de problemă la capitolul ăsta și în mijlocul înregistrării să poți să treci de pe microfonul wireless pe chestia asta mi se pare wow. Nu am prins microfonul acela wireless pe care pot să-l adaug suplimentar pentru sunet necompresat. Chiar și așa, sunetul din cameră, lângă cascadă, se aude wow. Dar aș putea să vorbesc o grămadă. Știu că poate par exagerat de încântat, dar dacă vrei să mergi pe încredere și n-ai timp să cauți prea mult, mergi pe încredere, mergi și cumpără altfel. Hai să zic câteva chestii care pe mine m-au câștigat și ți le iau repede pe rând. În primul rând, senzorul ăsta mare este cu adevărat bun. Acum, producătorii fac o șmecherie. Spun că au pus senzor mare 8K și este mai luminos. Nu. Un senzor 8K nu este neapărat mai luminos. Dar dacă pui un senzor de 1 inch 8K, o să iei destulă lumină. Dar nici aia nu-i de ajuns. Da, poți să zici că ai pus lentile Leica, ok, 2 bucăți foarte bune, faci exact ca la iPhone, trece dintr-una în alta, dar nici asta nu este de ajuns. Adevărata șmecherie este în capacitatea de procesare și tot felul de algoritmi. Deci ai un senzor mare, nu pentru mai multă lumină, ci pentru mai mult zoom digital și pentru stabilizare electronică. Eu am filmat toată ziua din mână, n-am folosit nici măcar suportul de dedesubt, am filmat doar din mână și filmările arată așa cum le vezi. Deci, senzor mare, da, bun și pentru lumină, dar mai ales pentru acel zoom digital. Am făcut zoom toată ziua, la un moment dat mi-am dat seama că poate exagerez, dar era prima oară când mă jucam cu ea și chiar mi-a plăcut să văd de pe un munte pe altul. Deci partea de zoom este bună și împreună cu algoritmii face și efectul ăla de bokeh. Nu-l face natural, îl face artificial, dar arată bine. Pe partea de portret se adaptează foarte bine. Dacă începi să te joci cu camera, o să descoperi aceste filtre de beauty. Și poți să dai cu on sau off și poți să setezi pe care o vrei cu culori naturale sau poți să te duci pe pro. Ideea este că există posibilitatea să te duci la un creator care își postează QR code-ul cu setările lui, să creezi un QR code și să-ți faci setările pentru cum vrei să-ți arate fața în filmări. Că dacă fac chestia asta și vreau ca eu să arăt așa fresh în fiecare filmare,
pot să arăt eu bine, fără să modifice felul în care se vede ambientul. De-aia spun despre algoritmi. Știe să facă diferența între față și peisaj, între o față și două fețe, poate să facă tracking pe mai multe fețe, poate să te mute într-o parte în alta a ecranului. Deci are și această urmărire, are tracking, are stabilizare. Chestia asta este wow. Este total peste așteptări. Poți să faci și chestia asta și continue să filmeze. Asta poți să-l bagi într-un buzunar, poți să-l pui oriunde și asta va continua să filmeze. Și am mai văzut un accesoriu pe care îl pui după ureche să-ți urmărească mișcările capului. Este un ecosistem atât de sofisticat încât mi este clar că cei de la Insta360 chiar vor să ocupe toată piața creatorilor cu produsul ăsta. Și a trecut, a mufat la loc ecranul și a revenit pe direct. Bun. Hai să vă zic așadar câteva chestii care mă mai interesează pe mine. Deci, da, lentilele făcute împreună cu Leica, dincolo de marketing, chiar se văd bine, am luminozitate bună, dar împreună cu algoritmii care v-am zis, am filmat în beznă totală. Și nu am făcut-o o singură dată, am făcut-o și în grădină, când am filmat niște camere de supraveghere, și am făcut-o și în peșteră. Am făcut-o în vreo 2 peșteri. Cetățile Ponorului, geniale, dar super întunericoase. Și acolo poți să-ți arăt diferența între ce a văzut camera asta, cu sau fără frontale, și prin comparație cu o camera de la DJI Un Action 5 Pro cu modul Super Night. Camera de la DJI a filmat, apropo, am pentru membrii toată trecerea prin peșteră de pe camera de piept. Nu arată profi, dar dacă vrei să fii acolo cu mine în peșteră, timp de jumătate de oră, cât a durat trecerea, dar ca să vezi diferența între camera DJI și această Insta, să zice, înseamnă un senzor mare și niște algoritmi puternici în 2026. Deja telefoanele au rămas în urma acestor camere din nou. Deci asta mă interesează cel mai mult. Partea de luminozitate în condiții de lumină aproape zero. Partea de telefoto, iarăși foarte bună. Vezi destul de greu diferența de calitate între 1X, 2X, 3X, 6X și 12X. Acum, între noi fie vorba, 6 și 12X sunt crop din senzor. Ce înseamnă asta? Că de-aia e 8K. Nu vei avea filmare 8K pe focală lungă, dar senzorul la 8K te ajută pe tine să ai la dispoziție de unde să decupezi dintr-un senzor mare și să se vadă în continuare foarte clar și să obții acest efect de bokeh. Fetele o să aprecieze foarte mult selfie-urile astea foarte dreamy, așa, ca și cum ai fi tras cu obiectiv de 80 sau de 120 echivalent. Macro arată iarăși foarte bine și toate clipurile filmate poți să le tragi într-un pic de slow motion ca să arate spectaculos. Mie mi-a plăcut inclusiv partea de hyperlapse. Am tras foarte puțin hyperlapse pentru că trebuie să o țin în mână. Mi-ar trebui un suport de piept pentru hyperlapse, dar tot ce poți să faci pe o cameră de acțiune este deja disponibil și pe așa ceva, dar cu siguranță mult mai bine decât ce poți să faci pe telefon. Pentru că trebuie să bată un telefon în 2026, pentru că altfel n-ai luat după tine. Ai și slow motion în 4K la 120 de fps și încă o dată asta datorită chipului de la Qualcomm pe 4 nanometri, că de fapt aici e toată șmecheria. Partea de low light am lăudat-o, mi se pare foarte bună, am vorbit despre accesoriul ăsta, zoom, portrete am vorbit, partea de noapte. La partea de noapte am observat un lucru, să vedeți că la un moment dat i-am rugat pe prietenii mei în peșteră să-și oprească frontalele. Dacă există vreo sursă de lumină, camera evident nu va putea să echilibreze fundalul cu ceea ce vede aproape și dacă e o sursă mică de lumină, se va vedea foarte luminos obiectul din față. Dar dacă vrei să scoți maximul posibil din camera asta, o să oprești toate sursele de lumină și să vezi dacă duce. Abia după aceea te încurajezi să aprinzi prima lampă și, din câte am văzut, ei au inclusiv un accesoriu de lumină pe care poți să-l pui pentru portrete, dar încă o dată, chestia aia te va ajuta doar dacă filmezi selfie sau faci vlogging. Pentru fundal, pentru chestii wide, ori îți trebuie lumină foarte mare, ori mai bine stingi toate luminile pentru că o să arate ceva mai natural. Am mai apreciat faptul că nu are flicker și ar mai fi o chestie pe care eu n-am folosit-o. Sincer, aici este nivelul dincolo de care se va face diferența între creatori și profesioniști. Pentru că mulți dintre noi suntem creatori, puțini suntem cu adevărat profesioniști când vine vorba de partea cinematografică. Există un 10-bit iLog care îți permite cu luturile lor să faci grading în DaVinci Resolve. Și aici opresc chineza, dacă știi la ce m-am referit, ești foarte bun. Noi nu facem chestia asta, nu avem timp. Dar cine vrea să facă ceva mult mai profi are acces, pentru că cu un senzor atât de mare și cu o calitate atât de bună merită să-ți bați capul, mai ales că poți să scoți inclusiv 8K Dolby Vision. 8K la 30 de frame-uri pe secundă, apropo, nu mai mult. Bun, am lăudat calitatea foto-video,
Am lăudat partea de audio. Trebuie să mai spun două chestii importante. Camerele astea sunt atât de bune pe cât le pot și folosi. Într-o zi în care eu a trebuit să mă țin după prietenii mei, ei se mai opreau să se odihnească, eu mă opream să mai filmez. Nu prea am avut timp să stau. Dacă ar fi trebuit să mai stau să mai schimb baterii, să fac tot felul de combinații, să bag, să scot accesorii, lucruri de felul ăsta, ziua ar fi fost compromisă. Pentru că ai mei chiar aleargă pe munte. Și atunci m-am bucurat că am avut baterie mare și am terminat o zi de 12 ore de filmare cu jumătate din baterie și asta mi se pare ireal. E prima dată când am orice fel de cameră. Bate și telefoanele, bate și camerele de acțiune, bate orice altă cameră, am folosit-o practic înainte în orice fel de drumeție, care să-mi permită să trag toată ziua tot ce am vrut și la sfârșitul zilei să mai aibă baterie pentru încă o tură a doua zi dacă era nevoie. Deci pentru asta bravo lor. Stocarea internă doar 47 de giga, ceea ce este ok. Sunt convins că stocarea internă e mai mare spre vreo 64, dar restul este sistem de operare și alte fișiere. 47 de giga utilizabili. Dacă nu e un card microSD la tine, evident este nice to have, dar dacă vrei un card bun, apropo, poți intri pe gb.ro, avem carduri de la Lexar Silver care merg foarte bine pe camera asta. Îți recomand să ții carduri bune, de viteză bună, pentru că dacă vrei să tragi la rezoluții mari, va trebui să ai un card rapid. Altfel, riști să încetinești camera și oricum ea va munci din greu. Deci, practic, un card slab riscă nimic să nu meargă, să nu înregistreze pe el sau să-ți dea eroare în mijlocul filmării. Mi-ar fi plăcut să am mai mult timp să testez mai multe timelapse-uri, să fac panorame, să fac barrel roll, sunt funcții suplimentare. Sunt convins că dacă ești creator și te interesează chestiile astea, vei mai găsi și alte clipuri pe internet. Partea de editare, de auto-edit, sincer, nu mi-a plăcut niciodată la Insta. Am încercat-o cu camerele lor 360, nu pot să o laud încă. Da, AI-ul mai avansează, it's not there yet, cel puțin nu pentru mine. Dar pentru un reel rapid, ceva să arunci pe social media fără să te gândești, poate fi opțiune, aruncă o privire în aplicație și s-ar putea, dacă vrei o variantă simplă de utilizare, să-ți activezi și partea aia de cloud, au și o promoție cât să testezi cum e. Camera având Wi-Fi, se poate lega la Wi-Fi-ul de la birou, de acasă și poate să verse fișierele direct în cloud ca să le tragi ușor sau să le share-ești cu oricine. Funcția asta am mai văzut și la alți producători, e foarte bună că e acolo, tu hotărăști dacă vrei să dai bani pe ea, că deja camera e destul de scumpă și accesoriile pentru ea, evident, nici ele nu sunt ieftine. Apropo de accesorii, așadar, camera de bază vine așa, apoi vine acest accesoriu care se prinde aici și cu asta vine în cutie. Ar mai fi chestii care se mai pot lua în plus. Există acest POV Head Tracker, care îți permite să pui o cască pe ureche și camera să-ți urmărească mișcările, ți-o pui aici pe piept și unde te uiți tu, filmează și ea. Poate fi o chestie interesantă, numai că aia aș vrea să o prind, evident, cu un suport pe care să-l prind pe rucsac sau pe piept. Au și o prindere de gât, un neck mount, doar că este cu o prindere proprietară pentru ei. Sunt convins că vor apărea accesorii suplimentare. Noi, spre exemplu, vindem pe GB cele de la Small Rig, cu siguranță o să facă și ei așa ceva pentru camera asta. Iar lampa aia pe care eu o propun de asemenea pe site-ul lor mi se pare ok, dar nu neapărat. Ce m-aș mai uita, nu am găsit încă pe site-ul celor de la Insta de vânzare, microfon să-mi iau după. Camera asta suportă conectivitate wireless la alte microfoane. Noi am testat-o cu accesoriul ăsta de USB-C ca să nu băgăm în partea de jos. Am testat alte lavaliere de la alți producători. Am testat și de la Small Rig și de la DJI. Poți să mufezi pe USB-C orice fel de microfon, orice fel de lavalieră care dă semnal pe USB-C și poți să-ți legi chiar și două lavaliere simultan. Am făcut-o, a mers ok, însă sunt tare curios cum merge direct cu camera lor, care funcționează nativ direct, wireless, fără să trească să mai bagi niciun fel de adaptor în camera asta. Alte baterii externe și alte accesorii pentru ea, sincer nu știu dacă mă interesează. Poate o protecție, niște filtre, dar una peste alta, direct din cutie, din momentul în care a venit, ai la dispoziție, pentru prima lor încercare, un produs mai mult decât spectaculos. Eu cred că cei de la Insta360 au reușit, s-au mișcat foarte repede, competiția cu DJI este dură, este brutală și îmi place. Mă bucură această luptă între cei doi producători, pentru că ne-au adus așa ceva. De la Osmo Pocket am ajuns la Insta360 Luna, abia aștept să văd răspunsul celor de la DJI, care acum, în sfârșit, sunt provocați corespunzător de cineva cu un produs care este imposibil de refuzat de un creator ca mine și de aici înainte, asta devine camera din rucsacul meu. Și cu asta o să vedeți că o să facem din ce în ce mai multe filmări și cu mașini, și în mișcare, și în vacanțe, și peste tot, dintr-un motiv foarte simplu. Chestia asta, trebuie să mă uit pe specificații, că n-am pus-o pe cântar, dar mi se pare neverosimil. Greșesc eu?
233 de grame. Deci 233 de grame cu stocare, cu baterie mare, cu două obiective. Toată chestia asta, pentru cineva care călătorește, care este călător, care alergă de colo-colo, o să facă diferența. Nu mai trebuie să mergi cu un rucsac întreg după tine, poți să iei chestia asta în buzunar și vei face cel puțin treabă bună. Așa că, hai să vedem content de mai bună calitate și mai puțin AI slop. Și apropo, la capitolul camere de calitate, sunt tare curios să văd, tu ai auzit de ultima cameră de la GoPro? N-ai auzit, nu? GoPro a scos o cameră care vede că și ea e pe întuneric. Și are review-uri destul de interesante, în sens că unii zic că e foarte bună, unii zic că e foarte proastă. Dar apropo, am mai zis cineva ceva convingător de GoPro în zilele noastre. Deci gândiți-vă, am început de la GoPro, am trecut prin DJI și acum am la Insta360. Lumea asta se schimbă. Noroc că avem de unde alege. Așadar, cam acesta a fost clipul meu de test. Asta este varianta scurtă, condensată. O să pun mai multe clipuri, behind the scenes și filmări mai puțin editate din aventura mea de pe munte. Cred că merită în secțiunea de membri. La final vreau să le mulțumesc băieților din gașcă. Vreau să le mulțumesc încă o dată lui Piratu, lui Andy, lui Felix și mai ales lui Adi Coșa, care m-a ținut de mână să nu cadă în apă, în peșteră. Împreună cu ei am făcut așadar cel puțin 2 drumeții prin Apuseni și m-am convins de un lucru. Eu sunt mare fan Piatra Craiului și Bucești, dar Apusenii sunt ceva special. Vă încurajez să ieșiți pe munte, dar ieșiți în siguranță împreună cu prieteni pe care vă puteți baza. Luați-vă echipament și luați-vă și o cameră bună după voi ca să luați amintirile alea frumoase acasă. Aceasta a fost experiența mea încă o dată. Vă mulțumesc dacă v-ați uitat, sper să vă fi fost de folos sau măcar să vă distreze. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!